Acolo, pe altar. Hello. Se mai zice că n-au făcut. Dar ce concentrat să zic. Ei vezi? Ei seamă nu bagă. Probabil să n-aibă mai târziu emoții. Ia că umber tot. Mă scoți. Na. 53. De băut, nu-i dați ceva să ne Nu. Mai că le pune fiola oarecine. Uite ce concentrați că nu vede că domnul filemează, ca să vezi. N-avem treabă. Nicolănașul nici nu-i gata. Nu că nu vedem, nu ne interesează. Mai Fiecare cu treaba lui. Mai miroiule. Na, ca să-i vezi. Ca să-i vezi. Nu știu cum. Du-te vină, Nu mai du-te are vină. vreme să gândească. Da. N-are vreme să gândească. Dar de ce ai luat alea verzi? Că este copte acolo. Sunt foarte bune. Da, bine. Am făcut în doamna seară gem până la 12 ani de fier pe eu. S-a sculat Mica. Dimineața la 7:30 s-a sculat și de obicei pe la 9 se sculă. Cine-i grăitor?